O partidă de 1 mai, făcută exact așa cum ne place. Relaxare, liniște și pescuit într-un loc spectaculos. În mijlocul naturii, departe de agitația civilizației. Nu e doar un video despre capturi, ci despre tot ce înseamnă să fii pe malul apei. Apusuri, nopți liniștite și dimineți în care natura își urmează ritmul ei. O partidă în care Fish Arena ne arată de ce pescuitul înseamnă mai mult decât pește pe saltea. Dar hai să începem cu începutul. Am ajuns destul de târziu, a durat și mult instalarea, până ce am pus rulota, până ce am așezat tot ce e de așezat, așa când mergem cu familia să fie condițiile cât mai bune. Am pierdut o oră cu cartela. Da. În Ungaria nu înțeleg de ce e foarte complicat cu internetul, adică dacă vrei să-ți faci un abonament de internet, am mers la o firmă la care mai aveam noi înainte și am mai făcut, dar am descoperit că depinde foarte mult de persoana care îți vinde serviciul respectiv. Unii știu să facă pentru români, adică dacă n-ai, problema principală e domiciliu în Ungaria. Dacă ai domiciliu în Ungaria, știe să-ți facă, că nu ai domiciliu în Ungaria, nu știe să-ți facă. Și aici unde am fost, au încercat și au zis că nu pot să-l facă. N-am. Și am intrat la următorii, la Vodafone, care au zis că ei pot să facă. Mi-au activat și, dar complicat, adică au durat o oră. Spre exemplu, pentru 3 zile de internet, că acum stăm 3 zile, am plătit 3.000 de forinți, 2.500 de forinți. Deci asta vine în jur de 30-40 de lei, 3 zile de internet nelimitat. Așa că am ajuns aici, am băgat apă, am instalat cortul, restul oricum am plecat târziu de acasă, am făcut și... Deci nu e așa de departe de noi, la vreo 3 ore de mers, am făcut mult pe drum. Am fost la lucru până la... Am fost la lucru până la ora 2. Am ajuns, am instalat cortul, bețele, acum am un singur băț și ora 10, cred că. Am un singur băț care am reușit să-l duc. Am căutat niște locuri, cât am mai avut lumină, m-am dus cu navomodelul și am setat niște puncte ca să știu unde să mă duc și vedem ce-o fi în seara asta, dă mâine ce pe pescuitul. 2 pe boiles, 1 pe pop-up, unde e cu boiles, nădesc numai cu boiles pe lângă, unde e cu pop-up, multe semințe o să fie. Să vedem la ce avem trăsături. După aia o să încep tactica de nădire și locurile și modul în care o să nădesc de mâine. Intru și cu barca, poate puțin să uit să văd ce fel de... Tema clipului? Niciuna. Niciuna? Tema clipului este 1 mai. Am ales locația deoarece, sincer vă spun, mi-e dor de Cetariu. Seamănă un pic, numai nu are dealurile. Nu are dealurile și nu e mai mică. E mai mică, e mai altfel, nu-i pădurea. Sunt dar pomi, e frumoasă. Sunt pomi, dar nu-i pădurea de pe Cetariu. Vreau ceva unde să mă pot uita la cer, să văd cerul înstelat, curat și o baltă matură, să zic așa. Nu neapărat, nu știu ce capturi, nu pentru asta am venit. Am venit să ne relaxăm, n-am nicio temă pentru videoclipul ăsta. În sfârșit, toate lansetele sunt la locul lor. Și acum începe partea care îmi place la fel de mult ca pescuitul, relaxarea. Cum suntem de 1 mai, n-aveam cum să las ocazie să treacă fără un grătar. Cât timp monturile așteaptă peștii, noi profităm de liniște și aprindem focul și ne bucurăm de atmosfera de pe mare. De acum, nu mai rămâne decât să așteptăm prima prezentare. Imediat după ce am mâncat, am avut o primă prezentare la boiles, doar câteva boilesuri și niște pelete, un crab de în jur de 7-8 kg, ceva în genul ăsta. Au avut o plecare spectaculoasă. E bine că știu că peștii sunt aici, cam rece pentru 1 mai, e saburi, în jur de 5 grade. Uite-l!
Hai să dăm drumul. Am luat navomodel, ai văzut? Altul. Și cum ți se pare? E mai rapid. Asta. Mai rapid, e mult mai rapid. Ce pot să zic că nu... Mi s-a întâmplat de 2 ori să nu desfacă cuvele. Vă fac un update mai despre el mai târziu, Ce mai folosești un pic? după ce îl mai folosesc puțin, să dau seama. Doi pești azi noapte, am scos bețele la 4 dimineața pentru că eram destul de obosit după drum. Unul, cum l-ați văzut și pe cameră, cel de-al doilea nu l-am mai filmat. După ce a trecut prima noapte, m-am hotărât să văd exact ce am în față. Am găsit un substrat uniform, fără variații, cu o adâncime constantă de aproximativ 70-80 de centimetri. Din cauza acestei adâncimi, deși eram destul de departe de mal, am reușit să împrind firele cu elicea motorului. Din propria experiență, vă pot spune că în momentul în care se întâmplă asta, este cel mai bine să tăiați firele. Altfel, riscați să complicați și mai mult situația. Când regulamentul permite, prefer să stabilesc punctele GPS direct de pe apă. De acolo vezi mult mai clar unde se află modelul și îl poți poziționa exact pe zona dorită. În această partidă am împărțit standul în 2 zone. Una nădită exclusiv cu boiles și cealaltă doar cu semințe. Să vedem ce varianta dă rezultate mai bune. Adâncimea apei este foarte mică aici. Nu m-am gândit că o să-mi iau firele cu barca, dar mi-am luat un fir cu barca, deși eram la vreo 50 de metri deja în distanță, așa că trebuie să-mi refac legătura. O metodă care îmi place mie să o folosesc este să folosesc o agrafă mai mică și să folosesc un plumb inline. Astfel, dacă agrafa este mai mică, ea nu se va fixa definitiv în plumb, iese foarte ușor. Avantajul la lucrul ăsta e că peștele nu poate să folosească greutatea firului, iar autoînțeparea există. Să vă exemplific. În momentul în care plumbul va sta pe fund, el poate să iasă ușor, dar gândiți-vă, vine un pește, ia montura în gură, se înțeapă și uitați-vă, greutatea plumbului e acolo. Că niciodată nu se plece așa. Deci greutatea el când se ridică, are greutatea plumbului și când încearcă să scape, deja nu mai poate. Plus că există în apă și o tensiune naturală a firului. Într-un cun navomodelul se duc doar boilesuri și într-unul boilesuri și pelete, să vedem la care am, dacă am prezentare mai rapidă. Deci aici se duc doar boilesuri, nu foarte multe, pentru că am nădit deja cu câteva, poate chiar prea multe. Așa. Cam asta e tot, pentru că am fost cu barca și am nădit. Avantajul la un astfel de navomodel cu încărcare de jos, ceea ce la celălalt care l-aveam nu era, uitați, pot să-și trag navomodelul cu bățul înapoi. La celălalt, imediat scuteai montura din... Merge la 4 și are 2 viteze. Asta să-și aude acum, deja prinde mult mai mare viteză. O problemă care nu-mi place la navomodel e faptul că rămâne momeală în cuvă datorită că există datorită acestor margini. Se observă că rămâne momeală și eu cred că și după ce se descarcă mai există
particule care cad în momentul în care se întoarce și se leagănă, mai mult ca sigur, deci nu descarcă totodată. Dar și rămâne destul de mult. Da, aici a rămas destul de mult în cazul ăsta. Deci vezi cum cad numai puțin când se mișcă, imediat încep să cadă. Și îmi cer scuze de modul în care arată. În momentul în care am strâns aici, am pierdut cheia, am făcut jos, acum am fixat motorul și încerc să o recuperez cumva, că nu o găsesc în apă. Folosesc un... Uite, se simte aici, cred că e. Folosesc un magnet din ăsta de la Cord. Uite-o. Am căutat-o cu mâna, tot m-am udat, dar am zis că un hook din ăsta de magnet care se fixează aici. S-ar putea. Plătic, așa-i? Nu-i fain când vine așa ușor? Ne bucurăm de frumusețea lacului Fish Arena, de liniștea de pe apă și de atmosfera excelentă de aici. În ceea ce privește pescuitul, am încredere în tactica aleasă și modul în care am structurat pescuitul în această partidă. Uneori, când ești cel mai relaxat, vin cele mai mari surprize. Ce face iubirea de tată? Reușit? Un crăpușor la 5-6 kg. O plecare foarte violentă, era să-mi tragă bățul în apă, la boiles. Cam acalmie astăzi pe baltă, nu prea am văzut să prindă nimeni nimic. Așa m-a spus și paznicul că partea asta merge destul de greu aici. Ce-mi place la navomodelul ăsta e că are... Asta e normal, acum e turbo. Dai aici așa pe o rotiță și uite-te și la fir se va observa. Să și auzi pe el. Asta e foarte zgomotos. Da, e zgomotos. Se aude, cred că pe toată balta. Suntem la 24 de ore. Cred că mi s-a terminat bateria la navomodel. Aia piuie. Da, aici asta cred că înseamnă că se gata bateria, Care? știi? Aia, că pâlpâia? Aici, așa. Păi da, aia e gata bateria. Poate că piuie că e gata bateria, știi? Da. În timp ce schimb bateria, vă povestesc puțin. Astăzi, din ce am văzut eu, pe lângă mine nu cred că s-a prins nimic, am reușit să prind un pește în aceste condiții. Un pescuit destul de dificil, fiind o apă cu adâncimi mici și foarte mici, cred că poți să mergi cu wader și eu cred că poți să mergi până în celălalt capăt. Serios? Da. Așa mică e apa? Da, 0,7 metri, 0,8 metri, de aici până acolo. Deci probabil că e dependentă de vreme. E dependentă de vreme, da, pentru că e o temperatură rece noaptea, se răcește apa, nu-i mare volumul de apă și la fel repede se încălzește, da, nu știu, să vedem. Eu zic că peștii ori stat la soare, să zicem așa, astăzi, și de asta nu am mâncat. S-a umplut balta de balize. Da. Aseară nu erau așa de multe. Păi nu erau pescari. Nu era, dar acum al 4 pescari au fost pe noapte. Acum e plină balta. Da. Noaptea are farmecul ei. Liniște, câteva momente petrecute lângă foc și răbdarea care face parte din fiecare partidă de pescuit la crap.
Am agățat în ceva. Primul crab trecut de 10 kg a partidei după primele 24 de ore. O prezentare care a venit după un pește care l-am scăpat. Pe același loc, un loc în care am nădit doar cu boilesuri din cauza că am observat că sunt multe plătiți și pește mic și am considerat că este momentul ideal în care să nădesc numai cu boilesuri. Mascobait, ca de obicei, pentru mine cel puțin nu mă dezamăgește. Un pește frumos, 11-12 kg. Nu descarcă. Iar nu descărcat. Da. Se agață cumva sau? Dar nu știu din ce cauză nu descarcă. Ei agăța firul sub ea sau? Dar nu-mi dau seama. Hai să vedem de ce nu descarcă. Să-l descarcă aici pe ăsta, să văd ce se întâmplă. Nu știu. Noaptea s-a transformat rapid într-una plină de activitate. Peștii au intrat pe zonă și au început să răspundă la nădire. Liniștea lacului a fost întreruptă doar de sunetul avertizorilor, semn că monturile își fac treaba. Uitați-vă aici ce frumusețe! La același boiles, Mascobait Hot Split de 22, super tare pește. Viața bună! Hello. M-am gândit cum ar fi să-ți sune dimineața ceasul când mergi la lucru. Așa, te trezești și zici, bang! Un crab de 13 kg, dimineața, nu la 2 ore după ce am poziționat bețele pe vadul nădit cu boilesuri. Se pare că tactica de nădire cu boilesuri funcționează în continuare. Am pus la încărcat stația All Powers folosită în această partidă, care și-a făcut treaba fără probleme. Apropo, mai multe detalii găsiți în descriere. Peștii au continuat să fie activi. Partida este în plină desfășurare. E ceva agățătură în față? Este ceva acolo. Păi și ieri ți s-au agățat în același loc, cred că. Dobru dir. Un pește mincioc. Al doilea pește în cârlig. Peștii s-au activat. Aici peștele în jur de 10 kg. Mă unindril cu celălalt. Se dau drumul ca să-l pot scoate pe celălalt. Peștele numărul 2 din Dobru Drill.
O oglindă tot așa de 10 kg, un colorit foarte frumos, uitați-vă la coadă aici frumos aici. O tratăm puțin în gură pentru că e destul de spartă și îi dăm drumul. După acel double drill n-am mai avut nicio prezentare. O și bătut vântul, după aia s-a oprit și m-am gândit să încerc să mărunțez puțin bilele astea, să-i țin mai ocupați acolo. Cred că e și din cauza că nu mai fost nadă, zic eu. Folosesc acest bait splitter de la Z-Fish. Pot să spun că am rămas plăcut surprins de el cât de bine taie. Poți să alimentezi și așa, să bagi direct în găleată. Bilele acestea fiind de 24, am observat că ideal ar fi să bagi câte una în fiecare. La 2 iese puțin cam în afară, deci pentru bile de 22 intră numai bine. Și uitați-vă, fac simplu. Bine, poți să folosești pentru asta un cuțit, poți să folosești pentru asta un cutter, poți să folosești de la alte firme. Mie mi se pare destul de ușor de utilizat. Mai tai câteva boilesuri. Poți să bagi în total 8 boilesuri. Uitați-vă, după cum vă spuneam, dacă aceste bile sunt de 24, ele rămân puțin în afară. Dacă ar fi de 20, ar intra fix înăuntru. Poți să pui numai 4, eu am pus 8. Și din aceste bile, înjumătățindu-le, obții 16 jumătăți. Cam așa arată rezultatul. Eu o să vreau să fac ceva în genul ăsta. Cam asta o să fie prezentarea mea. Să vedem dacă reușesc să atrag mai mulți crapi. Intri cu barca? Nu, o să pun mai mult în cuva la novul model. Iară nu descărca bărcuța. Descărca jumătate. Jumate, da. Nu știu cum să fac. Păi a trimis înapoi, nu? Nu, că bălțul e acolo, e rămas. Ah. Să o bag pe aici pe să pun motorul. De răcautură de joc. Adică dacă eu mi-am schimbat jetonele, ai o costură a mea. Eu? Nu, să-mi iau. Păi eu urmez dacă tu ți-ai luat lideră. Ea zice așa, Ionuț conduce cu 169, Lulu pe 2 cu 158, Moni pe 3 cu 150. Am reușit să ne relaxăm, să ne deconectăm complet. Pescuitul nu înseamnă doar capturi, ci și liniștea pe care o găsești pe mal, într-un loc atât de matur și frumos cum este Fish Arena. Noaptea se așterne din nou peste lac, iar odată cu liniștea ei, peștii devin din nou activi, exact ca noaptea precedentă. Ritmul apei rămâne constant, iar timpul pare să curgă altfel aici, între apus, întuneric și primele semne ale dimineții. După un mic dejun luat în tihnă, urmează să tragem concluziile partidei și să vedem cum s-a scris povestea acestei sesiuni. Înainte de toate, dacă v-a plăcut conținutul, nu uitați să vă abonați, e ceva interesant. Dacă mă uit pe canal din
Persoanele care se uită la videoclipurile mele de miile de vizualizări pe care le am, o să observați doar aproximativ 20% din urmăritori sunt abonați. Din punctul meu de vedere, abonarea nu costă, e gratuită, nu trebuie să apeși un buton și vă apreciază munca creatorului de conținut pe această platformă pe YouTube. Nu e mai lucru gratuit, dați o abonare dacă vă plăcut conținutul. Dacă nu vă plăcut conținutul și ați ajuns aici doar așa dintr-o greșeală și v-ați uitat până în momentul ăsta, nu e nicio problemă, vă mai aștept și altă dată și poate că în momentul în care vă place, o să vreți să faceți parte din acei 20% care apreciază conținutul meu, nu din cei 80% care doar se uită și dau swipe mai departe. O baltă frumoasă, matură, multă vegetație, multe păsări, multe animale, arici, tot felul, deci e ceva ce într-un loc în care să vii să te relaxezi, să te simți bine. Din punctul meu de vedere, peștii stau cumva între insule și noaptea ei ies afară. De aceea, în general, majoritatea trăsăturilor le-am avut dimineața de vreme sau noaptea, imediat după ce se lasă seara. Prețul e acceptabil la baltă, acceptabil chiar destul de preționos, este în jur de 150 de lei dacă vii la cort. Dacă la casă există și căsuțe, vă spun acum în forinți și mai faceți voi transformarea dacă doriți. Dacă vii la căsuța costă, din ce am văzut eu în momentul de față prețurile, sper să nu greșesc, 15.000 de forinți, e doar căsuța și pescuitul 10.500. Deci 10.500 este sub 150 de lei de forinți doar pescuitul. Acum la toate astea se mai adaugă diferite taxe. Dacă vrei să folosești barca, încă, eu știu, 2500 în plus. Dacă vrei să închiriezi de la ei motor și baterie, iarăși alte taxe în plus. Dacă vrei să folosești baia, alte taxe în plus. Nu există sling, trebuie să știți treaba asta, nici sling, nici saltea, trebuie să le aduci de acasă, dar din punctul meu de vedere e o baltă care mă aduce cu gândul la o baltă matură, cum ar fi Cetariu pe undeva, deși nu pot să le aseamăn, aici și foarte mult stuf, pe Cetariu nu este și o idee e o baltă cu adâncimi foarte mici, maxim 1 metru, cam peste tot din ce am observat eu, deci trebuie să aveți asta în vedere, de aceea ar fi o baltă care se activează repede primăvara și se închide foarte repede iarna. Eu așa zic, nu știu, nu cunosc, am pescuit, cred că a 3 ore când sunt aici. A 3 ore, da. 3 sau 4 ore. Prima dată aici am fost cu Marius. Atunci e a 4 oară. Da. Pentru tine. Prima dată am fost cu Marius undeva în capăt, pentru că cum s-a întâmplat, așa e o întâmplare, poate și aduce și el la minte. Pe Cetariu trebuia să mergem și a venit inundația, s-a inundat lacul și n-am mai putut merge. Și așa că unde să merge, uite, am găsit eu. Deci prima dată am venit cu Marius, da, asta a fost înainte de ultima inundație la Cetariu, 2000, nu știu cât. 2015, ceva în genul ăsta, nu știu, de mult, în orice caz, de mult. Ne-a prins o ploaie, fost așa, nu multe amintiri despre pescuit am, dar asta cu Marius, poate vă confirmă și el, dacă îl întrebați, cu Marius Venterm, apropo, pe canalul pe mediile lui sociale, o să vă spună și el despre povestea care am avut aici, multe, am rămas să rămânem în podmolit, ne-a prins ploaia când am pus cortul, a fost o adevărată aventură. Dacă vreți liniște, dacă vreți pești, dacă doriți capturi, atunci puteți să veniți aici. Ca și idee, populație piscicolă, din ce știu, există pești peste 25 de kg, peste 30 nu știu să existe, peste 20 eu am prins aici. Media, din punctul meu de vedere, în jur la 12-13 kg, cam așa zice că e media. Am prins cel mai mare partida asta peste 15 și ceva, 16, și cel mai mic, să zic că să fie avută cât? 8. 7-8, ceva în genul ăsta, dar majoritatea, în jur de 6, am prins majoritatea peste 10 kg. Deci poți să ai capturi, nu am prins plătică, deși există foarte mult pește mic, albitură, roșioară și așa, care trebuie să luați în considerare. Mi se pare că o baltă de boiles, am prins foarte bine pe boiles, nu mi-a răspuns așa de bine pe porumb, balune tigrate și așa mai departe. Ceva specific, băieții ăștia, e cum pleacă peștele. Da, peștii deci e ceva unic. Pleacă foarte tare, deci lucrez cu frânile aproape strânse, totuși ia fir și pleacă foarte tare. Trebuie să sari, din pat, exact, nu poți să stai. Exact, și sunt foarte bătăioși, inclusiv aici când ajung, deci asta denotă pești sănătoși. Ok, ne apucăm să strângem, v-am lăsat fire întinse.